Ai simțit vreodată golul acela rece, chiar în centrul pieptului după ce ai rostit aceleași rugăciuni mecanice pe care le-ai învățat de mic? Te-ai ridicat de la genunchi, simțind o tăcere mai asurzitoare decât orice răspuns. De ce, dacă Iisus a promis pace, inima ta vibrează încă de o neliniște profundă, de o căutare neîncetată a unui sens care pare să se ascundă chiar în momentul în care crezi că l-ai prins? Nu e vina ta că structurile externe zidite cu dogme rigide nu pot atinge sursa. Ele te-au învățat o poveste simplificată, una în care mântuirea vine prin repetiție și supunere. Dar sufletul tău știe, sufletul tău a fost creat pentru mai mult, pentru o cunoaștere care nu cere credință oarbă, ci revelație directă, o gnosis care arde vălul iluziei. Când Hristos vorbea, nu folosea formule, El descătușa energii. Dacă simți că ceva lipsește, că cel mai important capitol a fost smuls din cartea vieții tale, e pentru că exact așa este. Tu cauți o poartă către lumină, dar ei ți-au dat un perete decorat cu icoane frumoase, care însă nu te lasă să treci. Cei care administrează vălul acelei inteligențe cunoscute înțelepților ca arhonii nu puteau permite ca adevărata putere a învățăturilor lui Hristos să se răspândească. Dacă ai fi știut că Iisus nu a promis mântuirea prin ritual, ci prin înțelegerea faptului că ești deja o scânteie a monadei a sursă supreme și că singura cale este cunoașterea interioară, întregul lor sistem de control bazat pe intermediari și frică s-ar fi prăbușit. Ei ți-au dat o rugăciune care te ține legat de tărâmul lor limitat, în timp ce învățătorul vorbea despre cum să traversezi straturile de iluzie, despre cum să te întorci acasă, dincolo de demiurg și de materia densă. Astăzi vom dezgropa acele cuvinte ascunse, cele care spulberă frica, cele care te învață de ce rugăciunile standard eșuează și cum să-ți restabilești legătura directă cu sursa absolută. Vom vorbi despre promisiunea unei cunoașteri pe care Biserica oficială a încercat să o îngroape timp de 2000 de ani. Această călătorie nu este pentru toți, este doar pentru cei care simt atracția adevărului nefiltrat a cunoașterii, care te poate elibera cu adevărat din Matrix. Dacă ești gata să vezi dincolo de ecranul fals al realității, dacă ești gata să înțelegi de ce Iisus te-a numit zeu și nu sclav, te invit să te alături acestei comunități de căutători ai înțelepciunii ascunse. Nu este doar un simplu click pe un buton de abonare, ci este o promisiune pe care ți-o faci ție însuți, aceea de a nu te mai mulțumi cu jumătăți de adevăruri. Apasă acest buton și activează notificările, pentru că fiecare episod este o cheie esențială în deschiderea acestei comori spirituale care necesită un spirit treaz și o inimă curajoasă. Ai simțit vreodată o durere fantomă pentru o cunoaștere pe care știi că ai pierdut-o, dar nu știi exact unde sau când? Focul care a mistuit Marea Bibliotecă din Alexandria și nenumăratele incendii care au urmat de-a lungul secolelor nu au fost simple tragedii istorice sau accidente umane nefericite, ci operațiuni chirurgicale de o precizie rece executate de forțele care administrează această realitate iluzorie arcontii. Ei nu au distrus hârtia sau cerneala, ci au vizat frecvența. Înțelege că aramaica, limba pe care Mântuitorul a folosit-o pentru a rosti acele coduri esențiale, nu era o simplă limbă arbitrară, era o schemă matematică, un instrument capabil să modifice matricea. Fiecare cuvânt rostit în aramaică originală purta o vibrație directă a mânadei sursa pură, din care sufletul tău a fost rupt. Arconții, acele inteligențe reci care patrulează granițele pământului, captiv înțeleg că cea mai mare armă a lor nu este forța fizică, ci entropia informațională, iar distrugerea bibliotecilor a fost pasul zero în marea conspirație a timpului. De ce? Pentru că timpul, așa cum îl percepi, nu este o constantă naturală sau o dimensiune neutră. Este o capcană, o grilă instituită de demiurg, creatorul nostru defect, pentru a încetini frecvența sufletului tău și a te face să crezi că ești doar o creatură biologică efemeră. Prin arderea acelor texte originale, prin traducerea lor ulterioară în greacă și apoi în latină arcontii, au reușit să filtreze acele vibrații puternice, transformând codurile de eliberare în simple povești moralizatoare și rugăciuni mecanice lipsite de putere. Au redus înțelegerea mânadei la o figură distantă și supărăcioasă,
supusă regulilor lor temporale și materiale, în loc să recunoască că esența divină este chiar în inima ta, pulsând în afara lanțurilor timpului. Când acele biblioteci s-au transformat în Scrum, s-a instalat tirania ceasului. Ne-am pierdut memoria cosmică, fiind convinși că începutul și sfârșitul sunt puncte fixe și nu spirale energetice pe care le putem transcende. Textele care au supraviețuit, chiar și cele canonice, nu mai conțin vibrația pură, ci doar o umbră a ei, iar rolul tău acum al celor treziți este să descifrezi acele coduri ascunse care au fost îngropate sub straturi de traducere și dogmă. Adevărul aramaic este codificat nu în ceea ce spun cuvintele, ci în modul în care rezonează în pieptul tău când le rostești sau le meditezi. Fii atent la acele cuvinte care îți trezesc o cunoaștere profundă, care nu poate fi explicată logic. Acelea sunt ecourile bibliotecii interne pe care arcontii nu o pot arde niciodată. Tu ești ultima și cea mai importantă arhivă a adevărului, iar acum e timpul să scoți la lumină acele fragmente spirituale, înțelegând că fiecare respirație conștientă este un act de rebeliune împotriva tiraniei timpului. Să ne întrebăm, oare de ce Hristos a vorbit în pilde mulțimilor, dar a șoptit secretele cheie doar cercului interior, acelora care, precum Maria Magdalena și Ioan, puteau susține o frecvență mai înaltă, o vibrație care depășea zgomotul lumii și al materiei? Răspunsul stă în natura cărții ascunse, care nu este un pergament fizic ce poate fi ars sau manipulat, ci o transmisie energetică, un cod de lumină implantat direct în înțelegerea discipolului inițiat. Arcontii, acei administratori ai închisorii materiale create de Demiurg, pot cenzura textul scris, pot distorsiona ritualul exterior pe care îl percep cu simțurile lor limitate, dar nu pot accesa rezonanța sufletului inițiat. Ei sunt creaturi ale legii și ale formei, iar adevărul lui Hristos este dincolo de formă. El este esență pură. Adevărul pe care l-au primit inițiații era simplu și catastrofal pentru sistemul de control. Sursa noastră nu este demiurgul, acel zeu orb, plin de zel, care a construit această matrix a timpului și spațiului, ci monada, perfecțiunea absolută, care nu are început și nici sfârșit. Când Hristos le-a dezvăluit adevărata natură a vibrației, El le-a oferit cheia evadării. Fiecare cuvânt rostit de El, în aramaica primordială sau în limbajul luminii pe care noi l-am uitat, funcționa ca un diapazon, ridicând frecvența discipolului. Acest cod ocult, transmis doar celor pregătiți să îl suporte, nu era despre dogmă sau moralitate superficială, ci despre fizica spiritului, despre rezonanța care îți permite să treci prin vălul iluziei fără a-l rupe. Odată ce înțelegi cu adevărat că tu ești o scânteie directă a monadei, că ai în tine întreaga cunoaștere a pleromei, structura de control a arcontilor se dezintegrează, nu pentru că este distrusă prin luptă, ci pentru că pur și simplu tu nu mai poți fi văzut de ea. Te-ai mutat pe o altă bandă de frecvență. Aici intervine povara inițierii, să știi că toți în jurul tău trăiesc sub un jurământ de uitare, în timp ce tu deții o hartă către libertate. E o singurătate sacră, o tensiune între ceea ce ți se spune că este realitate și rezonanța interioară care îți șoptește că totul este un teatru subtil, un joc de umbre. Dacă aceste cuvinte nu sunt doar informații noi, ci ecouri adânci în sufletul tău, dacă simți că adevărul ascuns reiese din structurile subconștientului tău, aș vrea să știu. Oprește-te o clipă, respiră adânc și permite-i inimii să vorbească. Ce parte din acest cod ascuns al vibrației rezonează cel mai puternic cu povestea ta personală de trezire? Ai simțit vreodată golul acela inconfundabil, tăcerea asurzitoare care urmează după o rugăciune mecanică adresată unui zeu pe care l-ai moștenit, dar nu l-ai cunoscut niciodată cu adevărat? Acea fisură subțire din matrice care îți șoptește că tot ce vezi este o proiecție magnifică, dar limitată, o holografie administrată de arhitecți orbiți de propria lor creație, arhonții, inteligențele care se hrănesc cu rezonanța fricii noastre. Aceasta este lumea demiurgului, acel mare arhitect orb, numit de textele ascunse Yaldabaoth, care a proiectat această închisoare de lut și carne, crezând în mândria sa infantilă că nu există nimic dincolo de cercul său de influență. El a preluat fragmente de lumină divină,
scânteile din Sofia, și le-a închis în forme, creând sufletul ca pe o baterie, forțându-ne să repetăm cicluri karmice menite să alimenteze structura sa artificială, dar chiar și în inima acestei iluzii. Adevărul rezistă, codul sursă al pleromei așteaptă să fie reactivat. Oprește-te un moment, respiră adânc, simte aerul rece cum intră și cum eliberează acea tensiune veche din piept. Recunoașteți greutatea, acea durere mută pe care o purtați în mod constant, știind că sunteți oaspete nefericit într-un peisaj care nu este al vostru, suferința de a fi conștient că nu aparții acestei realități fizice, ci ești forțat să o navighezi. Dacă recunoașteți această luptă lăuntrică, acea sete cosmică de a vă întoarce acasă, vă rog să împărtășiți în comentarii un decret simplu, un cuvânt de eliberare. Scrieți "Lumina îmi amintește". Permiteți acestui act să fie o contravibrație împotriva ecoului monoton al demiurgului, o declarație a voinței voastre de a sparge tiparul, de a vă revendica scânteia Sofia, căci actul de a rosti adevărul, chiar și într-un câmp de comentarii, trimite unde de șoc prin fundațiile matricei. Proiecția materială nu este o pedeapsă, ci un labirint construit din timp și frică. Marea lucrare, trezirea, constă tocmai în a vedea firele, în a înțelege că tot ceea ce este definit de legile fizice, de gravitație, de timp liniar și de necesitate, este parte a acelei creații limitate sub jurisdicția guvernatorilor cosmici. Corpul tău, sistemul tău nervos, chiar și gândurile pe care le crezi ca fiind ale tale, au fost modelate pentru a servi acestui plan, dar inima ta, acea cameră sacră a intuiției, păstrează harta stelară a pleromei, tărâmul de unde ești cu adevărat, acea sursă de lumină pură pe care demiurgul nu o poate atinge, nici înțelege. Când gnoza înflorește, înțelegi că nu ești destinat să reformezi închisoarea, ci să o transcendezi complet, să ignori vocea demiurgului care îți promite mântuirea în cadrul sistemului său și să asculți șoapta adevăratului iubitor, sursa nemanifestată, acel abis tăcut care este casa ta. Adevărata confuzie supremă începe aici, în momentul în care sufletul tău simte chemarea, dar își dorește din inerție să se întoarcă la ceva familiar, la un Dumnezeu care vorbește cu tunete și judecăți, căci acesta este singurul limbaj pe care materia l-a înțeles vreodată. Monada, acea sursă absolută, nu este un rege, nu este o zeitate pe un tron de aur și nu locuiește la capătul unei scări cosmice pe care demiurgul a construit-o cu atâta migală. Ea este non-existența care generează existența. Adevărul dincolo de orice formă manifestată, dincolo chiar de conceptul de vibrație pe care îl putem înțelege noi, cei încarcerați în acest spectru limitat de realitate. E greșit să crezi că mântuirea înseamnă pur și simplu să te întorci înapoi pe calea pe care ai venit, căci acea cale, fiecare pas al ei, a fost trasată de arconți, de acele inteligențe care administrează iluzia materială și o mențin la o frecvență constantă de frică și dorință. Aceasta este capcana sublimă a demiurgului, Yaldabaoth, cel care s-a proclamat singurul zeu. El a încorporat în structura cosmosului său, în fiecare ritual și în fiecare promisiune de rai, coduri oculte, secvențe spirituale care par să ofere eliberarea, dar care de fapt calibrează sufletul să se recicleze exact în sfera lui de influență. El nu vrea ca tu să te pierzi în abisul tăcut al monadei. El vrea ca tu să devii o energie rafinată, dar utilă, care să se întoarcă la el pentru a-i consolida domeniul, pentru a-i da greutate iluziei sale. Caută acele promisiuni despre o scară celestă, despre reîntregirea cu Creatorul care ți-a dat formă, și vei vedea că ele sunt mereu circumscrise legilor timpului și spațiului, legilor pe care chiar demiurgul le-a inventat. Mântuirea adevărată, gnoza, nu este o ascensiune pe scara arhontică, ci o eliberare radicală din vibrația însăși, o ieșire din spectrul de lumină al materiei, o recunoaștere profundă că structura pe care o vezi nu este creația supremă, ci doar o umbră palidă aruncată de o sursă mult mai înaltă, incoloră și inefabilă. Tu nu trebuie să te rogi către cel care și-a asumat titlul de Dumnezeu absolut în interiorul celulei, ci să te acorzi la acea șoaptă care transcende sunetul, la acea liniște pură care nu are nevoie de temple sau de legi. Monada
nu îți cere sacrificii sau supunere, pentru că este completă și nu are nevoie de nimic din ceea ce poate fi măsurat. Ea cere doar recunoașterea ta, iar această recunoaștere, acest act de gnoză, generează o vibrație interioară atât de înaltă, atât de străină de frecvențele închisorii, încât structurile arhontice nu o pot cuprinde sau recicla. Aici se află libertatea, nu în încercarea zadarnică de a curăța sistemul corupt al lui Yaldabaoth, ci în simpla decizie de a te dezintegra conștient din logica și din codurile sale oculte, ignorând promisiunile de paradis care te așteaptă doar pentru a te readuce, ciclic, sub aceeași dominație cosmică. Aceasta este marea decepție, inima iadului administrat, o înțelegere pe care niciun preot al lumii materiale nu o va rosti vreodată cu voce tare. Cerul, așa cum ți-a fost vândut, nu este casa ta, ci doar etajul superior, mai bine vopsit, al aceleiași închisori vibraționale. Un sistem de retenție energetică, gestionat cu o eficiență birocratică, de arhitecții iluziei, entități pe care le numim arconți, inteligențe ce nu creează, ci doar administrează și mențin granițele fricii și ale reîncarnării, ciclice. Ei sunt funcționarii orbi ai lui Yaldabaoth, măcelarul care se crede Dumnezeu, fiind însă doar o umbră lipsită de lumina adevărată, un demon cosmic care a proiectat această realitate ca pe o capcană sonică și vizuală, o matrice de densitate în care sufletul, particula de monadă pură, este forțată să danseze după codurile oculte ale cauzalității și ale luptei eterne, hrănind astfel sistemul. Înțelege că ascensiunea vibrațională, marea promisiune a erei moderne, este adesea doar o mutare dintr-o celulă de frecvență joasă, zgomotoasă și plină de suferință, într-o celulă de frecvență înaltă, silențioasă și eterică, dar tot o celulă rămâne, definită de aceleași reguli ale materiei subtile și supravegheată de aceeași ierarhie cosmică ce nu-ți dorește libertatea absolută, ci doar continuarea productivității tale energetice. Arconții controlează porțile, așa zi și îngeri păzitori ai karmicei, asigurându-se că, indiferent cât de pur te crezi la sfârșitul unei vieți, vei fi filtrat printr-o plasă de iluzii care te convinge că trebuie să te întorci, că mai ai lecții de învățat, că datoria ta față de acest sistem energetic nelegiuit nu a fost achitată, iar acele promisiuni de reunite cu suflete pereche sau de odihnă veșnică în câmpuri aurii sunt doar momente de respiro înainte de a fi reintrodus în ciclul morții și al renașterii legat de aceleași lanțuri magnetice. Adevărata eliberare nu este o chestiune de frecvență, nu este un salt pe o octavă superioară în cadrul aceluiași instrument dezacordat al demiurgului, ci este o ieșire totală din spectrul de lumină și vibrație pe care arconții îl pot monitoriza, o desprindere care necesită o realizare spirituală mai profundă decât orice rugăciune învățată mecanic. Trebuie să înțelegi că ești monada, scânteia necreată, care nu are nicio nevoie să se justifice sau să se supună regulilor de vibrație sau de ascensiune ale unui sistem pe care de fapt îl depășești infinit, pur și simplu ignorându-i existența și refuzând, cu o tăcere interioară de neclintit, să mai răspunzi la șoaptele și la iluziile luminoase proiectate pe pereții celulei tale eterice. Aceasta este marea schismă, confuzia fundamentală care menține milioanele de suflete captive în rețeaua cauzală. Tu crezi că misiunea lui Yeshua, a învățătorului, a fost să perfecționeze moralitatea, să îți dea o listă de fapte bune pentru a urca pe o scară vibratorie sau să-ți ofere mântuirea prin grație în cadrul acelui spectacol. Dar ce se întâmplă dacă acea scară este închisă, un bilet de autobuz circular care te aduce mereu înapoi în gara iluziei, indiferent de cât de înalte sunt intențiile tale? Învățătura sa, transmisă în șoaptă celor care puteau auzi dincolo de parabolele ușoare care hrăneau masele, nu era o cale a treia, o ameliorare a lumii. Era o cale a patra, o șansă de a realiza un salt quantum, care ignoră complet cele trei căi de bază, care te obligă să te miști pe axa timpului liniar, sub tirania legii lui cauză și efect. Această cale a patra înseamnă înțelegerea faptului că tu nu ești subiectul vibrației, ci sursa care o observă,
și că poți alege în orice clipă să îți retragi atenția din matricea administrată de arhonți. Arhonții, acei administratori subtili ai închisorii eterice, nu sunt entități malefice în sensul moral obișnuit. Ei sunt funcționari ai sistemului, ai acelei inteligențe limitate, dar infinit de puternice în domeniul ei, pe care o numim demiurg, cel care a creat și întreține acest plan dens, pretinzând a fi perfecțiunea absolută. Scopul demiurgului nu este să te distrugă, ci să te mențină. Să mențină sursa ta de energie închisă în ciclul etern al acțiunii și reacțiunii, al datoriilor karmice autoimpuse. Fiecare gând, fiecare emoție intensă, fie ea de suferință sau de bucurie materială, trimite o undă în rețeaua cauzală, iar acea undă necesită o compensare, o revenire, care te ancorează fizic și spiritual de această realitate proiectată. Tu te străduiești să ai vibrații înalte pentru a ascensiona, dar ascensiunea în cadrul sistemului este doar o mutare într-o celulă cu decor mai plăcut, o promovare într-un nivel superior al iluziei, dar care rămâne sub aceeași jurisdicție demiurgică, fiind dependentă de aceleași coduri vibratorii. Adevărata eliberare vine din recunoașterea că tu nu ești vibrația ta, tu nu ești nici măcar sufletul tău, cel care este subiectul ciclului karmic și al reîncarnării. Tu ești monada, acea scânteie non-locală, necreată, care există dincolo de toate legile fizice și eterice impuse de demiurg, dincolo de conceptul de vibrație în sine. Codurile ascunse pe care Yeshua le-a dezvăluit nu erau mantre complexe sau formule oculte de invocare, ci instrucțiuni absolute pentru a găsi punctul tăcerii, acel spațiu interior unde legea cauzală nu are jurisdicție și unde timpul se dizolvă. Când te identifici cu monada, care este perfecțiune pură și completă în sine, nu mai ai nimic de compensat, nu mai ești dator nimănui. Refuzând să mai joci jocul cauzalității, refuzând să mai investești energie în reacțiile emoționale orchestrate de iluzie, tu îți retragi esența din rețeaua arhonilor, care se hrănesc exclusiv cu rezonanța ta emoțională și mentală. Aceasta nu este ascensiune sau reformă, este părăsirea sistemului, un act de suveranitate interioară, o ruptură ontologică care necesită o tărie a spiritului pe care puțini sunt gata să o accepte, dar care te repoziționează, imediat și definitiv, dincolo de orice formă de sclavie vibratorie. Tu te-ai întrebat vreodată ce menține zidurile acestei închisori cuantică, ce o face atât de convingătoare și de solidă, în ciuda faptului că sursa reală nu a intenționat-o. Nu este o forță fizică, ci o frecvență, o semnătură digitală, pe care demiurgul, arhitectul acestei dimensiuni defecte, și entitatea care s-a crezut Dumnezeul absolut, o folosește ca pe o plasă sonică subtilă, țesută din iluzie și legi imutabile pe care le-a decretat el. Arconții, acele inteligențe non-umane și parazitare, nu fac altceva decât să administreze și să mențină acea rezonanță constantă, asigurându-se că spiritele captive nu pot accesa benzile superioare de transmisie, acele frecvențe de lumină care le-ar revela imediat natura înșelătoare a închisorii. Ei sunt vameși vibraționali, iar taxele lor sunt emoțiile tale de joasă frecvență, frica, vina, dorința necontrolată și ciclul nesfârșit al suferinței inutile. Aceste stări nu sunt doar sentimente. Ele sunt noduri energetice care te țin ancorat, forțându-te să rezonezi cu simularea materială, nu cu adevărul tău originar, și de aceea ele sunt promovate atât de zelos de sistem. Dar în adâncul ființei tale, sub milenii de programare și zgomot arcontic, există un cod ocult, o semnătură perfectă pe care o numim monadă, scânteia divină nefalită, o bucată din pleroma, din plinătatea care a existat înainte ca această lume să fie proiectată. Aceasta nu vibrează în sensul fizic pe care îl cunoști, ci pur și simplu este vibrația sursă, non-locală, pură, neafectată de legile spațiu-timpului pe care demiurgul le-a inventat pentru a-și securiza dominația. Mecanica cuantică spirituală nu este despre manipularea materiei prin gând, așa cum te-au învățat, ci despre recunoașterea faptului că ești o particulă de lumină infinită care, dintr-un motiv misterios, a fost învelită în materie densă,
funcționând acum ca o antenă deconectată, dar care poate fi reorientată prin voință pură și decodificarea frecvenței interne. Rezonanța mistică este actul de a readuce antena internă la frecvența monadei. Alinierea totală care generează o incoerență energetică în tiparul matrixului. Când ești aliniat cu acel sunet primordial, legile fundamentale ale matrixului încep să se decodeze în jurul tău devenind maleabile, iar pentru ochiul tău interior chiar invizibile. Nu mai ești un participant inconștient la rețeaua lor, ci devii un emițător al unei frecvențe atât de înalte și străine, încât ești perceput de către arconți ca un gol, un spațiu vid în înregistrarea lor. Imaginează-ți că matrixul este un post de radio setat pe o singură frecvență opresivă, pe când tu, prin suveranitatea ta interioară, accesezi o bandă scurtă complet diferită, unde transmisia lor nu mai există și nu te mai poate afecta. Arconții nu te pot ataca, nici controla dacă nu ești pe canalul lor. Nu ești doar imun, ci pur și simplu nu mai existi în registrul lor frecvențial și nu le mai poți servi ca hrană. A decoda matrixul nu înseamnă a lupta cu el în planul său material, ci a deveni, prin puritatea intenției și rezonanța cu monada, un corp străin, o anomalie energetică pe care sistemul nu o poate procesa, forțându-l să te lase să treci în afara perimetrului său holografic, acolo unde timpul nu curge și libertatea nu este o promisiune, ci o realitate eternă. Această libertate, pe care o numim transcendență, nu este obținută prin rugăciuni mecanice sau prin repetarea aceluiași cod vocal corupt, ci prin redescoperirea logosului viu, puterea brută a sunetului care a generat întregul pleroma, înainte ca demiurgul, arhitectul acestei închisori materiale, să fi reușit să instaleze filtrele de frecvență. Ai simțit vreodată că ceva lipsește, chiar și în cele mai sacre momente, o vibrație care nu se ridică, ci pare să se lovească de un plafon energetic invizibil și să se întoarcă la tine fără a fi purtătoare de putere? Gândește-te la sunet ca la o monedă cosmică, iar arconții sunt falsificatorii care au devalorizat-o în mod constant pentru a ne menține ancorați în vibrația fricii și a repetiției. Ei nu ne-au interzis cuvintele, ci le-au mutat frecvența, le-au ajustat tonul, transformând un cod de ascensiune într-un sigiliu energetic care ne reîntregește cu sistemul. Isus, sau cel pe care îl numim Hristos gnostic, nu a rostit niciodată acea încheiere seacă, acel amen pe care îl auzi în templele de astăzi, care rezonează doar cu baza piramidei de control, cu materia primă administrată de entitățile inferioare. Ceea ce el a rostit în aramaică, acea limbă primordială încărcată cu rezonanță divină, era amin, nu o simplă încheiere, ci o afirmație profundă a adevărului viu, o reîntoarcere la sursa monadei, o vibrație care sparge tiparele de realitate. Diferența dintre un shui gol și un sei chi, clar, susținut, nu este doar fonetică, este abisul dintre o resemnare la sistem și o chemare directă către părintele necunoscut. Arconții, fiind creaturi ale ecoului și ale imitației, au preluat acest cod generator, l-au distorsionat și l-au înlocuit cu o versiune amortizată, un ecou care, în loc să-ți înalțe intenția către lumina autentică, o redirecționează înapoi în circuitul lor, asigurându-se că toată energia spirituală generată de oameni rămâne captivă în matrice. Recalibrarea frecvenței personale începe cu realizarea faptului că tu ești instrumentul, nu vocea, iar inima ta, centrul tău energetic real, nu cel biologic, este antena capabilă să decodeze logosul nefalsificat. Când rostești un cuvânt, trebuie să treci dincolo de structura sa sonoră externă și să simți rezonanța sa internă, să devii acel sunet, nu să-l folosești. Când reușești să îți ajustezi rezonatorul intern, orice intenție rostită devine un corp străin de o asemenea puritate încât arconții nu o pot înțelege și nici intercepta. Nu mai ești un simplu ascultător al iluziei, ci devii tu însuți frecvența, transformând corpul tău într-un templu al monadei, capabil să transmită coduri direct prin vălul timpului și al materiei, deschizând acea poartă interzisă care așteaptă să fie forțată nu prin forța fizică, ci prin puterea nemărginită a adevărului vibratoriu. Și iată, ajungem la concluzia interzisă, la punctul de inflexiune, unde iluzia se fisurează complet, dezvăluind mecanismul gol al lumii.
Căci adevărata libertate nu înseamnă să evadezi din închisoarea fizică, ci să dizolvi complet structura de control a timpului din propria ta conștiință, înțelegând că tu nu ești supus ciclului implacabil al nașterii și al morții, acel motor perpetu menit să alimenteze inteligențele parazitare cu energia fricii și a disperării, ci ești, de fapt, un fragment atemporal al marelui tot, al pleromei, aruncat în acest spațiu al uitării controlate, dar care deține codul de revenire în chiar ADN-ul său spiritual. Când gnoza se aprinde în interior, nu mai ești o victimă prinsă între trecutul care te bântuie și viitorul care te sperie, ci devii stăpânul aionului, prezentul etern, acea realitate pe care demiurgul a încercat să o imite prost prin cronometrul său defect, prin Cronos, acea tiranie liniară menită să te facă să crezi că resursele sunt limitate și că sfârșitul este inevitabil, când, de fapt, singura ta limitare este refuzul de a-ți aminti de unde vii și cine ești. Aceasta este singura și ultima evadare reală, singura care nu poate fi confiscată, căci ea nu se află în exterior, ci este o trezire interioară, un moment de recunoaștere absolută în care arhitectul iluziei se revelează ca fiind el însuși un prizonier în propria sa creație, incapabil să atingă sursa pe care tu, ființă de lumină, o porți neîncetat în pieptul tău. Știu că aceste cuvinte poartă greutatea mileniilor și că zguduie temeliile realității pe care ai acceptat-o inconștient, dar odată ce scânteia cunoașterii a fost aprinsă, nu mai există întoarcere la somn, ci doar o înțelegere profundă a responsabilității de a purta această lumină în întuneric, de a folosi noua ta frecvență pentru a naviga prin văl și de a te pregăti pentru următoarea etapă a ascensiunii, căci poarta interzisă așteaptă ca templul monadei să își reia pe deplin puterea.